facem de ziua ta fasole bătute și dincolo este o tavă cu budincă. Ai văzut asta? Dacă e greu, mama, Nu e greu. îi fac eu, da? Nu e prea greu, pot să Dar învăț. ești mică, tu nu poți să învăți asta foarte bine. Uite, Ești foarte mică. perfect. Da? Asta este mâncarea specială pentru ziua lui tata? Da. Dar noi facem tot? Nu. Dar ce mâncare facem noi astăzi de ziua lui? Păi ca să nu treacă repede ziua lui, Da. trebuie doar să ne grăbim. Dacă ai obosit, te rog frumos, dă voie să învăț eu. Nu, n-am obosit. Dă mai minge afară, te-ai uitat pe geam? Nu mai ninge, văd că nu mai ninge. În ce zi suntem noi astăzi? Cum ce zic? În ce dată de februarie suntem noi astăzi? Nu mai știu. La câta zi de februarie? 96. Da? Dar nu cine este ziua? Data de 26. Alu, tata, dar poți să dai jos? Da, lasă-mă să vină. Învăț eu. Dar nu fi așa de gospodină, te rog.